Ești tânără, frumoasă și vrei să trăiești mult? Hai să învingem împreună infecția cu virusul HPV. Programează-te la cabinetul de ginecologie din Centrul Medical San Confind. După consultație, principala metodă de profilaxie a virusului este vaccinarea. Vaccinarea împotriva virusului HPV face parte din programul național și este compensată 50% pentru femeile cu vârsta cuprinsă între 18 și 45 de ani. Știai că și bărbații pot transmite infecția cu HPV? Ei sunt purtători asimptomatici. Anual, în România, sunt diagnosticate peste 3380 de cazuri de cancer de col uterin, acestea fiind cauzate de virusul HPV. Virusul HPV poate fi transmis prin contact sexual, prin contact cu pielea, mucoasele sau prin naștere de la mamă la făt. Virusul HPV este responsabil de cancerul de col uterin, cancerul vulvar, condiloame și chiar cancerul rectal. În cadrul Centrului Medical San Confind poți beneficia și de servicii conexe cabinetului de ginecologie. Mamografii digitale, ecografie mamară, consultații pentru infertilitate și planificare familială. De asemenea, poți beneficia și de intervenții chirurgicale minim-invazive, laparoscopice sau clasice, chiar și chirurgia sânului.